Doamnelor și domnilor, în fiecare an sărbătorim pe data de 24 ianuarie Marea Unire a Principatelor Române. Și de data aceasta, domnișoara profesoară Victoria Ostaficiuc este împreună cu noi pentru a vorbi despre principalele momente ale realizării acestei Mari Uniri, dar și despre personalitățile care au dus la înfăptuirea acesteia. Domnișoara profesoară, la mulți ani, este primul nostru interviu în 2011, iar mulțumesc. Dacă suntem amândoi îmbrăcați în bondițe, este clar că vorbim ori de patrie, ori de patriotism, ori de țărișoara noastră cea dragă. Vorbim atât de patrie, cât și de patriotism, pentru că 24 ianuarie 1859 ne-a dat o patrie. Altfel, cine știe ce am fi fost, ce nume am fi purtat, și trebuie să vorbim tocmai de acest moment care ne-a dat nouă o patrie. Din două motive. Odată, ca să ținem treze în memoria contemporanilor evenimente care s-au petrecut tot mai de mult și țin să fie uitate, atenuate, până la dispariție. Și, în al doilea rând, să subliniem valoarea morală a unor politicieni care, în 20 de ani, au făcut o patrie, i-au dat un nume și au câștigat independența. Iar reperele, așa cum spuneam, rămân acești oameni. Da, ei rămân prin ceea ce au făcut pentru patrie și cum au știut să-și trateze ego-ul lor în raport cu cerințele patriei. Și cerințele și dorințele românilor. Da, și nu cu eventuale ambiții personale de cocoțare pe o poziție cât mai înaltă. Exact invers față de ceea ce se întâmplă astăzi. Pentru că astăzi. Tot 20 de ani au trecut. Și în 20 de ani au reușit să înfăptuiască acest vis pe care românii îl aveau de veacuri. Da. Deci chiar, s-a putut, chiar dacă nu l-au exprimat, pentru că ar fi exagerat să spunem visul de veacuri al românilor, pentru că nu exista o conștiință națională, dar subteran exista faptul că oriunde ar fi fost ei se numeau pe ei români. Și vom ajunge și la voința poporului, că până la urmă politicienii au făcut și ceea ce a dorit poporul. Păi numai ce a dorit poporul. Și pentru că trebuie să existe un început, să începem de la 48. Păi sigur că trebuie să începem de la 48, care este reperul unei societăți moderne aici la noi, pentru că, sigur, istoricii sunt de păreri diferite, dar, clar, de o societate modernă nu se poate vorbi decât după 1848. În programele revoluțiilor, mișcărilor de la 1848, de la noi din țară, a fost trecut explicit sau implicit dorința aceasta de a se uni. Pe Câmpia Libertății de la Blaj, țăranii au spus, vrem să ne unim cu țara. Sigur, revoluția fiind înfrântă, revoluționarii fiind trimiși în exil, dezideratul n-a putut fi realizat atunci. Va fi realizat peste 11 ani de aproape aceiași oameni politici. Reîntorși din exil. Da, dar maturizați și știind cum trebuie să procedeze pentru a obține un rezultat politic și național major. Exilul le-a prins bine și fac o paralelă, poate că și românilor care s-au împrăștiat astăzi în lume, o reîntoarcere ne-ar prinde bine tuturor, poate că vin cu altă mentalitate. Ei, celor care au plecat, ei n-au plecat ca persoane care nu știau ce-i de capul lor. Ei au plecat ca oameni culți
și sunt toți ca oameni culți și au fost primiți așa cum se cuvine în exil. Dar care a fost conjunctura politică care le-a permis să se reîntoarcă? Aș vrea doar să menționez un foarte trist lucru. Sufletul Revoluției de la 1848 a fost Nicolae Bălcescu. El a crezut nezdruncinat în unire, dar n-a apucat să o vadă. Atunci când murea la Palermo, avea să spună: România noastră va exista totuși. Orb e cine n-o vede. Și peste 7 ani România deja exista. Conjunctura nu părea să deschidă cine știe ce lucru pentru români. Era vorba de un nou război al marilor puteri, între ele Turcia cu Rusia, Franța și Anglia ajutând Turcia, Rusia fiind înfrântă. Și în 1856, Congresul de la Paris, Congres de Pace, unde însă, datorită, hai să folosesc un termen din limba pe care o predați dumneavoastră, datorită lobby-ul făcut de unioniști, în special de cei moldoveni, s-a pus și problema dacă cele două principate, cum erau denumite Moldova și Muntenia sau Țara Românească, să se unească sau nu, care să fie soarta lor. Dintre militanții pentru unire, cei mai activi, era Vasile Alexandri. Cunoștea multe limbi, versifica ușor în fiecare. Era foarte agreat de Napoleon al III-lea, împăratul Franței și împărăteasa Eugenia. Și chiar Napoleon al III-lea i-a făcut, înainte de întoarcerea din exil, o propunere. Lăsați-vă țara, frumosul meu domn, și stabiliți-vă la Paris. Aici veți găsi onoare, glorie și bogăție. Iar Alexandrie a răspuns: fericită sau nefericită, patria mea va avea întreaga mea viață. Eu nu-i voi fi niciodată infidel. Și s-a întors în Moldova. De fapt, motorul unirii va fi Moldova. Prin cei doi promotori care erau și Alexandri și Mihail Cogălnicianu. Sigur că în condițiile unei opoziții externe puternice și bine întemeiate din punctul de vedere a fiecărui oponent, Turcia, care știa că unirea va fi urmată de independență, Austria, care nu vrea să piardă Transilvania și eventual alte teritorii, foarte puternicul Imperiu Britanic, care era sprijinitorul necondiționat al Turciei, Franța puternică, dorind să aibă deschidere la gurile Dunării, sprijinindu-ne. Rusia înfrântă, sprijinindu-ne până la un punct. Piemontul și Prusia, care nu contau ca mari puteri, deși erau trecute în rândul marilor puteri, sprijinindu-ne pentru a avea un precedent în unificarea Italiei și a Germaniei, pe care l-au și avut, nu s-a putut hotărâ decât să fie întrebați românii dacă vor sau nu să se unească. Tot ce au dorit acest lucru, pentru că se gândeau că vor putea măslui alegerile. Și chiar le-au măsluit în prima fază în Moldova.
Iar când i-au lăsat pe români să-și aleagă singur soarta, poate nu s-au gândit că va fi un singur domnitor. Nu, încă nu este. E vorba numai de un fel de referendum. Să-i întrebe pe români dacă vor sau nu să se unească. Și tot ce mi s-au că românii vor spune nu. Și dacă vor spune da, rezultatul va fi tot nu. A plecat Alexandrie la Paris și referendumul, ca să folosesc un termen modern, s-a reluat și a ieșit corect. Românii au dorit să se unească în totalitatea lor, cu excepția Marii Boierimi, care se temea de pierderea privilegiilor, cum în parte le-a și pierdut, dar nu în totalitate. Ei, și atunci s-a hotărât formarea unor adunări speciale, acele divanuri ad hoc, unde pentru prima dată au fost chemați țăranii și unde din nou în unanimitate s-a dorit unirea, iar hotărârea a plecat la Paris, unde marile puteri se reunesc în 1858 și dau un act, convenția de la Paris, așa, ca să mă exprim neliterar, care se împace și capra și varza, dar numai interesele românilor nu. Să formeze un stat care să se numească Principatele Unite ale Moldovei și Țării Românești. Dar care în realitate putea să se numească Principatele Neunite, pentru că trebuia să aibă două capitale, doi domni, două guverne, două adunări, doar la Focșani să existe o comisie la care, graniță, cum ar fi. Da, care să facă legi unice, iar la vreme de nevoie, armatele ambelor țări să poată lupta împreună. Ei, abilitatea oamenilor politici de atunci era constant faptul că această convenție a fost citită cu foarte mare atenție, cum nu sunt citite acum actele internaționale. Pentru că marile puteri au avut o scăpare. Nu s-a specificat că domnul trebuie să fie o persoană diferită în Moldova și altă persoană în țara românească. Lucru pe care l-am speculat. Și lucrul acesta a fost în interesul românilor. Problema era acum pe cine alegem. Și aici intervine reperul moral. S-au făcut două adunări elective pentru alegerea domnitorului, una la Iași, una la București. Sigur, eu n-am intrat în multe amănunte istorice, pentru că nu e cazul, dar voi scoate în evidență alte amănunte care își au relevanța lor chiar la atâta vreme de la desfășurarea evenimentelor. Adunarea electivă de la Iași s-a ținut în cea mai mare sală de atunci, la Muzeul de Științele Naturii, unde era expus elefantul. Elefantul, bineînțeles, nu poate fi pus într-o sală mică. Elefantul a fost împins mai într-un colț și în rest, cei 35 de electori s-au așezat și s-au hotărât mai întâi să-l aleagă pe
Vasile Alexandrii, personalitatea cea mai proeminentă, cunoscut, prieten cu Napoleon al III-lea, cu alte capete încoronate, care circula în Europa, care era pentru el atunci așa spațiul lui Schengen personal. Dar și cu masele în stradă, nu? La Iași a fost presiunea cea mai mare sau la București? Nu, la București. La București. Da. La Iași oamenii aveau foarte mare încredere în cei pe care i-au ales. În a pune domn pe cine trebuie. Și Vasile Alexandrii, sigur, este foarte onorant să ți se propună să fii domnitorul care va realiza unirea, că se știa că acela va realiza unirea și probabil și independența. El a avut tăria morală să spună că nu este în stare să facă față unor asemenea cerințe. Toți l-au lăudat că este un mare poet și el a acceptat eventual aceste laude de mare poet. Dar ca realizator al unirii, nu se simte în stare să o facă el. Și va da tot concursul, cum l-a și dat. Și atunci, și mai târziu, și îl propune pe un foarte abil politician, pe Mihail Cogălnician. Gestul lui a făcut mare impresie și electorii au fost de acord să-l aleagă pe Cogălnicianu. Dar Cogălnicianu a spus că posibil ca om politic să corespundă, dar viitorul domn trebuie să fie și militar. Or, el, Cogălnicianu, n-a făcut armata. Babaca lui, tata, cum se spune în Moldova de demult, l-a trimis de la 16 ani în Germania ca să nu se contamineze de revoluționarismul francez. Și l-a ținut babaca cât mai departe de țară, așa că el n-a făcut studii militare. Și știut era că cine face unirea va trebui să facă și independența. Și are de, dacă nu o va face, măcar trebuie să o pregătească. Și el nu are studiile necesare pentru acest lucru. Și așa a apărut și conjunctura pentru... El l-a propus. Cogălnicianu. Da, pe Alexandru Ioan Cuza, care era o persoană total independentă de conjunctura vremii. Când era pârcălab de Galați, o funcție foarte importantă, și s-au măsluit alegerile la divanurile ad hoc, el și-a dat demisia orice care ar fi fost consecințele. Dacă nu i-a convenit cum era organizată armata, a renunțat și la gradul său militar și la toate avantajele pe care le aduce un grad militar. Era practic un om pentru care idealul conta. Idealul care îl avea poate el în inima lui, nu a făcut paradă de acest ideal. Și pe lângă aceasta, era un om cu foarte mult șarm și cu foarte multă abilitate. El nu a vrut să participe în niciun fel decât să fie și el de față când se va face alegerea domnului. Și a venit și el la Iași și a tras la niște prieteni mai într-o latură a orașului. Când s-a anunțat numele lui Alecu Cuza, interesant că atitudinea lui era foarte cunoscută de oamenii simpli.
tot orașul a fost prins de o fervoare sărbătorească, cu toate că fostul domn Mihail Stuza a dat 30.000 de galbeni ca să-l aleagă pe el. Și spuneam contemporan, 30.000 de galbeni au curs pe ulițele Iașului, dar nimeni nu s-a atins de banii ăștia murdari. A început să tragă clopotele, să răsune împușcături, fiind mai la o parte de oraș, n-a auzit nimica Alexandru Ioan Cuza, viitorul domn. Decât când i-au bătut în poartă o delegație întreagă, sperindu-l și pe el și gazdele, și care delegația a venit să-i spună că l-a ales domnitor. Lui s-a părut că visează și, cum scria, este de fapt cel mai frumos vis, să te culci simplu cetățean și să te trezești domnitor. Domnitor, nu? Sigur că el a luat foarte în serios ceea ce misiunea care i s-a dat. Mai ales că Mihail Cogălnicianu, Vasile Alexandrii, toți au spus că îl vor sprijini, iar discursul lui Mihail Cogălnicianu este relevant. Urcându-te pe domnia ta în tronul lui Ștefan cel Mare, te rugăm să fii blând, să fii bun cu toți măria ta, mai ales cu aceea cu care toți domnii trecuți au fost nepăsători sau răi. În Moldova lucrurile au mers ușor și am scos în evidență doar valoarea morală a celor oameni și acelui timp. În București, Partida Unionistă nu era așa de puternică. Dar poporul era puternic, mahalagii din București au fost și au rămas. Și la ei s-a făcut apel. Candida Gheorghe Bibescu, candidau cei doi fii săi. Și adunarea electivă era împărțită între cei trei candidați. Și atunci, acolo, s-a făcut apel la popor. Adunarea electivă se ținea într-o sală de pe dealul Mitropoliei. Sigur, pentru un oraș de șes ca Bucureștiul, dealul Mitropoliei pare deal, dar noi nu-l percepem, eu n-am văzut niciodată unde e dealul Mitropoliei. Mitropolia am văzut-o, dar dealul nu l-am văzut, că pentru noi totul e nete de acolo. Și unioniștii au chemat pe 22 ianuarie să vină poporul și poporul a venit. Bucureștenii, mărginași, țăranii din satele din prejur. Și au stat din 22 până în 24 ianuarie pe ploaie, pe Lapoviță, ziua și noaptea, ziua și noaptea, într-o tăcere amenințătoare în care se auzeau totuși niște zgomote. Au venit măcelarii cu uriașele lor cuțitoaie pe care hârș le ascuțeau. Au venit tocilarii, e vorba de cei care au mașinile de ascuțit cu piatră pe tocilă și tot ascuțeau, dădeau pe tocile topoare, tot felul de unelte ascuțite, câte o bardă cu lama lată. Și dacă
din greșeală se apropia să treacă pe acolo vreun boier, îi se striga: hoțule! Cel care a preluat conducerea acestei mulțimi, gata oricând să folosească ce avea în mână, a fost jurnalistul, sunteți și dumneavoastră jurnalist, Nicolae Orășanu. El a stabilit următoarea înțelegere. Va intra în clădire, va sta pe coridor și la geam va face semn cu mâna sau cu batista. Semn cu mâna, semnul victoriei, semnul cu batista, semnul de destrucțiune. Iar deputații electori au știut că ei nu ies de acolo vii, dacă nu-l vor alege tot pe Alexandru Ioan Cuza. Au votat și când au început să fie scoase voturile din urnă, se citea: Alexandru Ioan I, domnul nostru Alecu, domnul nostru Cuza, când s-a trecut de jumătate plus 1, atunci le-a făcut Nicolae Orășanu semn cu mâna și toți au început să strige: ura, trăiască, trăiască unirea. Și interesant că niciun vot n-a fost împotrivă. Toate au fost pentru Alexandru Ioan Cuza. În unanimitate, atât la Iași cât și la București. Cât și la București. Aici, la București, este importantă această unanimitate, care însă a fost luată sub presiunea poporului. Era iarnă, iarnă grea, iar până a ajuns vestea la Iași, neexistând mijloacele de comunicare de astăzi, i-a ajuns întotocheat prin telegraf, prin Austria. Sigur, Alexandru Ioan Cuza s-a urcat într-o săniuță, se află la Muzeul Unirii din Iași, muzeu splendid reorganizat, pe care îl recomand tuturor românilor să-l viziteze. S-a urcat în săniuță și 3 zile a făcut călătoria de la Iași la București, unde s-au făcut arcuri de triumf din ce s-a putut face. S-au împodobit cu crenge de brad, toate doamnele au ieșit frumos gătite la balcoane, de unde au găsit flori la vremea aceea, mie de mirare, dar au găsit să-i arunce în cale și așa s-a făcut unirea. Iar ca să închei ce am eu de zis, după mai mulți ani, Mihail Cogălnicianu avea să spună, el, un artizan al unirii: nu dau voie nimănui să spună că este realizatorul unirii. Unirea este actul energic al întregii națiuni. Unirea, națiunea a făcut-o. Și a făcut-o odată pentru totdeauna. Poate la fel de important în discuția noastră ar trebui să fie, la fel de important ar trebui să fie și acea perioadă scurtă de domnie, de 7 ani de zile, dar 7 ani în care s-a făcut cu adevărat reforma. Dacă în ultimii 21 de ani cuvântul reformă pare conținut, cu gol de conținut, atunci chiar s-a făcut reforma. Poate punctați foarte pe scurt câteva dintre lucrurile care s-au realizat în timpul domniei lui Alexandru Ioan Cuza. Da. S-a realizat enorm. În 7 ani am zburat de la ișlicul Fanariot,
la o societate modernă. Și sigur că asta a deranjat pe mulți, pentru că foarte multe interese au fost dislocate de domnitorul ăsta care practic nu știa cuvântul nu. Pentru el nu exista, nu se poate. Toți s-au ridicat împotriva unirii, toate puterile, afară de mărunții care îi trimiteau telegrame de felicitare. Și atunci el a hotărât să meargă la sultan să vorbească cu sultanul. Prietenii l-au sfătuit să nu se ducă, pentru că va fi ucis. Știindu-i firea, nu-și imaginau că el se va duce de la intrarea în sala tronului, se va târî în genunchi până în fața sultanului, fiindcă era reprezentantul unui stat vasal, îi va săruta papucul și îi va spune ce doleanțe are. Și pentru asta își va pierde capul. Și totuși el s-a dus. Există foarte multe legende populare legate de momentul acesta de mare demnitate națională. Și ca o paranteză, mai multe legende decât despre Cuza are doar Ștefan cel Mare. Niciun alt domnitor român nu are atâta literatură populară despre el cum are întâi Ștefan cel Mare și apoi Cuza. Cuza s-a dus în uniformă, cu epoleți, cu fileturi, a intrat și a salutat militarește. Bineînțeles, toți se gândeau când vine ordinul de tăiere a capului, dar n-a venit. Sultanul a fost atât de impresionat încât a așteptat să vadă ce va urma și a căzut pradă farmecului lui Alexandru Ioan Cuza și a spus că e de acord cu unirea cât timp trăiește Cuza sau cât timp domnește Cuza. El a fost de acord, știind că odată unirea făcută nu mai poate fi desfăcută. Și s-a întors în țară, viu, spre mirarea multora care nu și-l doreau viu, a comasat adunările, a comasat guvernul, atâta le-a făcut turcilor pe plac, atâta concesie, că a stabilit capitala la București. Dar nu să fie și de parte de Rusia, nu? Rusia nu era atât de primejdioasă la vremea aceea. Adică poate și poziția strategică era mult mai bună. Iașiul era totuși într-o extremă și Bucureștiul în cealaltă. Turcii numai treceau Dunărea și erau ainsvai la București. La București. Da. Ei, le-a făcut concesia asta, capitala la București. Că se discuta să fie poate la Focșani, ca să fie la... La jumătate distanță. Pentru că orașele erau relativ egal dezvoltate. Nu se punea problemă atunci de mijloace, de comunicație, de telefonie, de nimic din ceea ce credem noi astăzi că a fost întotdeauna. Adică nu noi, că noi știm cum stau lucrurile. Cei mai tineri decât noi. Și după aceea s-a pus problema ce nume dăm statului. Că statul ăsta, numit Principatele Unite ale Moldovei și Țării Românești, ăsta nu era nume de țară. Nașul țării noastre a fost Mihail Cogălnicianu. El a spus țării România și România a rămas. Spunea mai înainte că a deranjat multă lume, mai ales întâi prin faptul că n-a murit în 1862, când a mers la Istanbul. Ei, n-a murit, gata. Căci, peste un an, ia imensele averi bisericești, în marea lor majoritate, donate mănăstirilor din străinătate. Apoi,
secularizarea averilor lor și împărția pământurilor la țărani. N-a sărăcit mănăstirile, le-a lăsat suficient. Dar celor de aici, nu celor din străinătate. Oricât de sfânt era un loc, țara e țară. Și pentru el țara a fost pe primul plan. Apoi și-a asigurat sprijinul țărănimii pe care l-a adorat și pe care a eliberat-o și care i-a dat pământ și care i-a vorbit să-și îngrijească satele, să-și îngrijească de acum înainte casele, să-și îngrijească pământul și să lucreze și să-și dea copiii la școală. A făcut în Europa, la vremea aceea, cel mai modern învățământ. Cel de 4 clase obligatorii și gratuite. Atât pentru băieți cât și pentru fete. În orașe, gimnazii și licee pentru băieți și pentru fete. 2 universități la Iași și la București. A pus foarte mare accent pe învățătură. La fel de mare accent a pus pe armată. A unit armata ambelor țări, a făcut o tabără militară la Florești, lângă granița habsburgică și a făcut instrucții acolo și a desfășurat și a adunat și iar i-a desfășurat și a adunat, încât Austria a renunțat la ideea unei invazii peste Carpați în Muntenia. De asemenea, a renovat, dacă e termenul potrivit, a modernizat administrația, a modernizat justiția și astăzi în codurile noastre sunt prevederi încă din timpul lui Alexandru Ioan Cuza și nu sunt perimate. Și a făcut o Constituție, iar când a devenit prea deranjator, atunci i s-a imputat că vrea să devină dictator, termenul nici nu exista atunci. Vrea să conducă după capul lui. Că are amante, cine nu are amante? Că nu are copii, și hai să-l detronăm și l-am detronat. Monstruoasa coaliție. Interesele ne adună pe toți. Vedem și acum vari coaliții și partide și partidulețe unindu-se, desfăcându-se, unindu-se cu alții, conform intereselor. Ei, monstruoasa coaliție l-a detronat pe Cuza, dar n-a putut detrona ce a făcut el. N-a putut să-i detroneze faptele, n-a putut să-i detroneze România, că România a rămas. Și a fost, mi s-a permis să revină în țară, nici în calitate de deputat, că oamenii l-au ales deputat. Nu i s-a permis să vină în țară. Deci și a trebuit, l-au forțat să plece în exil. Da, și în exil a murit în 1872 și atunci ar fi fost mare răscoală dacă nu i s-ar fi admis reîntoarcerea măcar mort în țară. Că era cât pe cest, nu i s-a admis nici acest lucru. Și cine a avut puterea? Adică mă refer la cei care au organizat monstruoasa coaliție. Era formată din cine? Era formată din tânăra burghezie cu teribilă apetență politică și din încă așezata și bogata moșerime română, care va rămâne într-o poziție privilegiată până după primul război mondial. Și când a venit în țară,
trupul lui când a fost îngropat la Ruginoasa, la groapă Mihail Cogălnicianu avea să spună: nu greșalele tale, că ce-au greșit, ca tot omul, nu greșalele tale te-au îndepătat, ci faptele tale cele mari. Și este denotat că orice conducător a avut România după Cuza, oricare a fost regimul politic, la un lucru au ținut strașnic, la România. Și chiar acum, după 1990, toate statele formate și din dorință populară și din presiune internațională și din interese diferite, toate s-au destrămat. De Catifea a fost destrămarea Cehoslovaciei. Sângeroasă a fost a Iugoslaviei. Și așa, și așa a dispărut URSS-ul. Ce a rămas? A rămas România. Și să nu crezi că nu au fost încercări. Dar și huliții conducători comuniști tot la România au ținut. Și unul și celălalt. Nu au destrămat România. Dar în afară de destinul nostru, care s-a văzut, s-a manifestat în anumite conjuncturi, am avut și un pic de noroc? În anumite momente, chiar dumneavoastră a spus la început că a fost o scăpare în acel tratat de pace de la Paris. Nu au luat în calcul că va fi un domnitor, un singur domnitor, lucru care i-a surprins ulterior când a văzut. Noroc a fost, dar probabil ne-au considerat prea proști. Că vom fi în stare să rămânem uniți. Da. Nu cred că a fost o scăpare decât din fuga condeiului. Adică facem și noi acolo o convenție, că ăștia așa, îți mai de capul lor. Deci, mari personalități morale, da, inclusiv după cel de-al doilea, primul război mondial, da, când am făcut Marea Unire, da, care au știut să fructifice conjuncturile vremii. Da. Și de fiecare dată, cum ne-ați mai și spus, războaiele, după războaie, au apărut națiuni. Da. Iar noi, fără războiul din Crimea, care a îngenunchiat Rusia, fără acest tratat de pace de la Paris, care ne-a permis și nouă să ne hotărâm destinul, inclusiv fără acest prim război mondial, nu am fi ajuns, poate, în această formă. Națiunile apar când le vine rândul să apară. Este un mers al istoriei, este ca un fruct care se coace. Înseamnă că dumneavoastră când credeți în destinul unei nu în destin, națiuni. În faptul că există niște legi sociale. Nu le face nimeni. Ele sunt legi obiective. Când un lucru trebuie să se întâmple, el se întâmplă pentru că i-a venit rândul. Pentru că i-a venit rândul să se întâmple. Și ceea ce este prea mult dă pe din afară, ceea ce este forțat, nu rezistă. În felul acesta, toate construcțiile artificiale statale sunt sortite de strămării mai târzii sau mai rapide, iar ceea ce este clădit pe o voință populară și pe o realitate populară, aceea rezistă. Destrămării sau unificare, cum a fost cazul Germaniei. Da, da. Aceea rezistă. Există, se face în timp mai scurt, mai lung, într-un mod sau în altul, dar se face. Și când îi vine timpul? Dacă timpul i-a venit după un război, s-a făcut după război. Dar sunt națiuni care nu s-au format după războaie.
care s-au format în timp, liniștit, încetişor, și care sunt astăzi, tocmai datorită acestui fapt, mult mai departe decât noi, ca evoluție. În ceea ce privește cultura, spiritualitatea, aici sunt alte repere, alte norme pe care nu le discutăm acum. Acum doar scoatem în evidență valoarea morală a oamenilor care au făcut unirea. Și așa de bine au făcut-o, așa de bine au bătut-o în cuie, că se ține și astăzi. Și este ziua de 24 ianuarie, un moment în care ar trebui să simțim românește și ar trebui să ne gândim inclusiv la acești oameni. Da, de aceea am ținut și la ceea ce avem noi bun în noi până la urmă. De aceea am ținut și să facem emisiunea, ca să scoatem în evidență niște adevărate valori. La țara noastră trebuie să ne gândim mereu, nu numai la zilele festive. Iar fiindcă veni vorba de 24 ianuarie, 24 ianuarie a fost prima noastră zi națională. Da. Da, 24 ianuarie a fost prima zi noastră zi națională. Facem cum facem și ne cam hotărâm destinul iarna. Da. Și acum, sigur, 1 decembrie a rotunjit acest destin și este mai potrivit 1 decembrie decât 24 ianuarie, dar temelia pe 24... Exact. 1 decembrie n-ar fi existat fără 24 nu, ianuarie. Nu, n-ar fi existat, că n-ar fi existat țara cu care să se unească cei de peste Carpați. E foarte bine că ați punctat și marea personalitate a lui Cogălnicianu. Pentru că fără Mihail Cogălnicianu, de asemenea, un intelectual de marcă, un om extrem de inspirat, poate n-ar fi existat multe alte... Multe lucruri nu s-ar fi făcut. Cogălnicianu a fost o adevărată forță a naturii. O să vă exemplific îndată. Deocamdată luăm ca un politic. Pe el îl găsim și ca realizator al unirii și a independenței. El este cel care a ieșit în balcon și a spus: suntem independenți, suntem națiune liberă și independentă, pe 9 mai 1877. Ca om pot să vă spun că spre mai sfârșitul vieții s-a îmbolnăvit de cancer. La stadiul medicinii de atunci a suferit 11 operații, a ieșit victorios din toate și a murit, cum s-ar spune, de moarte bună, dacă bună poate fi moartea. Și așa cum ați mai amintit și în alte emisiuni, țiganii în fiecare an duc flori la... Da, îi duc flori la statuie, la statuie, pentru că el este primul care i-a eliberat de pe moșiile lui. Dezrobirea. Da, el și Vasile Alexandri, care a avut un țigănuș ca prieten în copilărie, pe Vasile Porojan. Și după aceea, sigur, au semnat ca oameni politici dezrobirea țiganilor. Ce îi urăm astăzi României de ziua ei, putem spune? Îi urăm să rămână România. Eu vă mulțumesc încă o dată tare mult pentru amabilitatea de a avea din nou acum la început de an, într-un astfel de moment extrem de important, amabilitatea de a face acest interviu. Ne-am îmbrăcat amândoi în acest cadru minunat din muzeul nostru, cu o bondiță, da. Nu pentru că în muzeu ar fi frig, dimpotrivă e chiar plăcut, este cald, ci pentru a transmite telespectatorilor noștri că și această bondiță este un simbol pentru noi români. Da, da, este simbolul identității noastre. Încă o dată eu vă mulțumesc, să aveți un an 2011 bun, să fiți sănătoasă și cât mai multe astfel de emisiuni.
Mulțumesc! Mulțumesc și eu tuturor ascultătorilor și telespectatorilor Orion și să aveți o zi frumoasă!